Bine ați revenit la podcast Una alta cu Mașa. Astăzi o avem ca invitată alături de noi pe Simona Adonicioae, o persoană care nu știu ce nu face. Simona, am să te las pe tine să te prezinți și scopul invitației mele pentru tine a fost vreau să le explici oamenilor ce înseamnă GDPR-ul sau GDPR sau cum se spune. Tu ești ofițer GDPR și de aici te las pe tine să continui. Da, ofițer GDPR din 2017 chiar, înainte de a fi regulamentul implementat la noi în România, pentru că la noi este, să zic așa, implementat de-abia din mai 2018, dar regulamentul, să ținem cont că este din 2016, pentru că Uniunea Europeană ne-a dat timp, 2 ani de zile, să putem implementa. Dar noi în România nu facem totul la timp și atunci ne-a mai lăsat până în mai 2018 și a intrat în vigoare o lege dată în 2016, a intrat în vigoare în 2018. Și acum, de unde să începem GDPR-ul? Cam greu. GDPR-ul, în primul rând, ne protejează pe toți. Da? Pe fiecare persoană, ca persoană fizică, ne protejează la ce mod? Ca datele noastre personale să nu ajungă în mediul public pe nicio cale. Nici de la o entitate juridică, dar nici de la o persoană fizică. Aici o să avem o discuție foarte interesantă, pentru că toată lumea crede că doar o persoană juridică poate să fie amendată. Pe GDPR este bine de știut că nu. Și o persoană fizică, dacă greșește, și vedem pe Facebook, avem atât de multe exemple de, să zic așa, culpă. Da? Adică, vă dau un exemplu simplu. Chiar și în Iași sunt pagini de Facebook create și pe calea asta vreau doar să le spun celor care au să fie foarte atenți. Nu eu, că eu sunt o persoană atât de bună, chiar dacă sunt ofițer GDPR și auditor mai nou. Dar dăm un exemplu de o pagină. Cineva postează, imagini cu mașini parcate eronat. Am văzut, da. Da. Ai parcat ca un... Da, puncte. Culmea, un ieșan de-a nostru. Dragul de el, trebuie să afle că există GDPR și că oricine își găsește mașina postată acolo cu numere, are o mare problemă. Pentru că prin acele numere mașina poate fi identificată, proprietarul mașinii poate fi identificat. Și acel proprietar poate să meargă la autoritate sau nici măcar nu se deplasează, scrie un e-mail pe pagina Autorității de Supraveghere a Prelucrării Datelor cu caracter personal și persoana care are acea pagină de Facebook se va trezi cu o amendă pe care nu o va putea plăti niciodată în viața lui. Pentru că amenziile sunt foarte mari. Așa. Dar inclusiv Facebook-ul va avea o problemă pentru că acolo amenziile sunt pentru Facebook, pentru că a înlesnit unei persoane fizice să poată posta date cu caracter personal. Deci numărul unei mașini este o dată cu caracter personal. Da? Dacă tot suntem la Facebook, o să ajungem și la persoane juridice și la mai multe detalii. Dacă tot suntem la discuția cu Facebook-ul, în momentul în care o persoană fizică, că am înțeles că GDPR-ul vizează persoanele fizice. Absolut. O persoană fizică își postează pe Facebook o poză cu el, cu ziua lui de naștere. Automat își spune numele, ziua de naștere și fața. Prin postarea acelei poze, persoana își dă cumva consimțământul nescris. Absolut. Deci orice facem noi de bunăvoie nu este o încălcare a regulamentului. Noi două acum, dacă schimbăm cărți de vizită între noi și scriem pe ele tot ce vrem, inclusiv grupa sanguină, dacă vrem, deși este o dată cu caracter personal specială. Pentru că, o să vă explic, sunt mai multe categorii de date cu caracter personal, da? Normale, care le avem pe buletin și cu caracter sensibile cu caracter special.
Deci grupa sanguină, de exemplu, este o dată cu caracter special. Dar noi două, dacă vrem să ne schimbăm pe o carte de vizită, putem să scriem ce vrem noi. Noi ne-am dat acordul și este un contract de manifestare a voinței, se cheamă, da? Între noi două, nu trebuie un contract scris. Am înțeles. Având în vedere că o persoană își dă consimțământul prin faptul că el postează o poză care reprezintă ceva cu caracter personal pe Facebook. Ea este publică deja. Este publică. Are voie o altă persoană să-i preia poza și să creeze un profil fals? Sau să-i denigreze imaginea? Deja crearea de profil fals deja ține de IT și de Facebook și de, poți să-l duci în altă zonă, pe Instagram sau în altă zonă. Asta deja totul este controlabil de către IT-ști. Da? Dar odată ce tu ca persoană îți pui totul în public, ea se poate prelua simplu și imediat poate să-ți arate cineva, da, am luat-o de acolo, era publică, asta este, îți asumi. Dar autoritatea nu asta urmărește. Autoritatea urmărește dacă datele pe care noi le-am dat, de exemplu, am mers, în vacanță sau la un hotel sau la, mai nou se fac carduri, inclusiv dacă vrei să-ți cumperi un parfum, da? Da. Așa, și card de fidelitate. Așa, ne dăm datele acolo. În momentul în care noi le-am dat de bunăvoie, da? Avem foarte multe drepturi pe acest regulament. Dacă vrem să mergem în altă parfumerie, dar nu mai avem starea să ne dăm datele, putem să cerem să ne porteze datele de la o entitate juridică la alta, pe loc. Da? Deci avem dreptul la portabilitatea de datele. Dar mai avem dreptul și după o lună, 2, 3, un an, când vrem noi, da? Să întrebăm acea parfumerie ce a făcut cu datele noastre. Aici am vrut să ajung. Unde sunt? Pentru cât timp sunt stocate datele cu caracter personal? Sunt stocate, nu sunt stocate. Dar dacă pleacă pe marketing în altă parte și sunt bazele de date vândute, da, că se face, se practică. Noi întâlnim în... Am văzut filmul cu Cambridge Analytics și deci se vând. Scandalul de la care a pornit... Da, liniște, se vând și în România baze de date la greu și se cumpără la greu. Sunt convinsă. Da, întâlnim în practică. Dar avem dreptul, noi ca persoane fizice, și este foarte bine de știut, că putem să cerem oricând o informare unde ne amintim că ne-am lăsat datele și întrebăm prin e-mail, simplu e-mail. Nu trebuie să scriem istorii sau prin corespondență. Nu. Un simplu e-mail trebuie să ni se răspundă în maxim 30 de zile. Da? Se dau amenzi, deci lista de amenzi este mare anuală la autoritate, da? Se dau amenzi pentru simplu fapt că nu se primește răspuns în cele 30 de zile. Da? Deci sunt entități care au primit doar pentru atât. Aceste entități trebuie să aibă mai mult de 250 de angajați sau dacă ai 10 angajați ca și persoană juridică trebuie să... Nu, poți să ai și un angajat și niciun angajat. Avem, de exemplu, clienți care au 2 angajați. Pe noi nu ne interesează nici cifra de afaceri, nici numărul de angajați. Autoritatea controlează și noi ca ofițeri și ca auditor GDPR vedem volumul de date cu caracter personal. Da? De exemplu, o firmă poate să aibă 2 angajați și în mediul online să selecteze, să lucreze, vă spun din practică, vorbesc, din exemple dau, da? Să prelucreze sute de CV-uri. Păi și atunci ce înseamnă? Sute de date de Sigur, caracter nu înseamnă personal. că având 2 angajați, el deja e scutit, nu, din contră, prelucrează o mulțime de date. Mai nou, suntem foarte asaltați în ultimul timp de toți care au proiecte europene. Mai nou, nu pot să acceseze proiecte și în timpul derulării proiectelor le trebuie. De ce? Pentru că în majoritatea proiectelor ai nevoie de a prelucra baze de date cu caracter personal. Da? Ai CV-uri, ai diplome, ai tot felul la cursuri de calificare. Nu ai cum să nu ai baze de date. Am înțeles. Am o curiozitate așa, omenească a omului de rând. Da. Pe mine, personal,
ca om, cu ce mă poate afecta dacă mie o firmă de marketing îmi preia datele cu caracter personal? Cum mă poate afecta pe mine direct sau indirect? Depinde deci, regulamentul ne spune așa. O persoană vizată se cheamă pe regulament persoana care poate să facă reclamație, da? O persoană vizată are dreptul să sesizeze autoritatea că i-au ajuns datele în mediul public dacă simte că i s-a prejudiciat imaginea. În primul rând, persoana vizată trebuie să dovedească că i s-a prejudiciat imaginea prin datele care au ajuns în spațiu public. Și dau un exemplu. De exemplu, o persoană, da, poate să facă mai mulți ani la rând un tratament. Nu are importanță, psihiatric, de stomac, nu contează, da? Da? Cineva rău intenționat, poate chiar medicul curant, poate chiar o prietenă care vrea să arate că s-a întâmplat ceva, da? Prietenă. Așa, merge în mediul public cu aceste date, da? Și atunci persoana este în măsură să facă reclamație, să spună că i s-a prejudiciat imaginea și pe bună dreptate. Da? Mai este și cazul, vă dau un caz din amenzi chiar. Taromul, da, a primit 2 amenzi până la ora asta, Taromul România. Una de 20.000 de euro, una de 5.000 de euro. O să spuneți, da, bine, Taromul la cât este de mare, amenziile sunt mici. Deocamdată în România amenziile sunt mici, pentru că încă autoritatea are clemența să ne lase să învățăm, nu noi ofițerii și auditorii, că știm restul, pentru că în România nu știu dacă 30% din entitățile juridice vorbim au implementat GDPR-ul. Nu. Sau dacă au auzit de noțiunea de sau dacă gestionarea datelor cu caracter personal. Au implementat la un nivel foarte redus. Noi venim din urmă, audităm, dar e mai greu să auditezi și să faci de la capăt, mai degrabă să ne cheme de la început că e mai bine, dar nu contează și așa mergem înainte. Așa, și revenim la Tarom. Deci una din amenzi foarte interesant a primit din cauza că au fost făcute publice lista a 87 de pasageri dintr-un avion, da? Făcute publice de un angajat a Taromului. Probabil, presupun, nu am intrat în... tot ce vorbesc acum este public pe site-ul autorității, nu sunt date secrete, da? Sunt convinsă că da. ești o persoană care cunoaște foarte bine legislația și deci îți controlezi foarte bine. Liniștită se poate, da, totul e public. Așa. Presupun că acel angajat cu certitudine n-a știut de GDPR, nu a fost trăinuit, deci oriunde se face GDPR-ul corect, absolut toți angajații pe regulament, da, angajatorul este obligat să facă training personalului ca omul să înțeleagă ce are voie și ce nu are voie ca și angajat, dar și el în mediul public. Și bineînțeles că acel angajat nu a știut ce repercusiuni va avea asupra Taromului și că este pasibil de o amendă. Probabil a vrut să arate la acel moment că cineva este în avion cu altcineva și a făcut publică lista pentru niște persoane. Acum nu știm dacă era soția cu amantul sau ceva de genul, dar probabil că așa. Și Taromul și-a luat amenda. Cert este de ce a avut totuși o amendă mai mică, pentru că Taromul însăși s-a dus și s-a autodenunțat că a avut o breșă de securitate. Da? Sunt foarte delicate. Amenziile vin din zone și pentru lucruri minore, dar sunt bune pentru că apără persoana vizată. Și dacă un pasager făcea poză la tot avionul și posta pe un site de socializare. Dacă, de exemplu, avea măcar, să spunem, acceptul verbal și întreba. Deci informarea faptului că eu pot și acum să fac o poză cu tine, cu toată lumea din studio, da? Și dacă voi îmi dați acordul acum, verbal măcar, da? Pot să o postez. Nu este nicio problemă. Dar nu e valabil și pentru persoanele publice, să înțeleg.
Deci eu, ca și ofițer, dau un exemplu, indic, pentru că chiar am fost ofițer și suntem în zona la aeroporturi, și chiar am dat ca și recomandare în măsuri, în momentul în care sunt persoane publice în avion și se dorește filmarea de către media și așa, ei sunt obișnuiți, persoanele publice, n-ar trebui să aibă nicio... Știu ce să asumă în momentul în care ajung persoane publice, dar cei de lângă nu sunt obligați să suporte supliciul, nu știu, poate cineva nu-i fotogenic sau nu vrea, da? Să apară. Și atunci am dat ca și recomandare să fie informat de către pilot înainte de coborârea din avion că se filmează și cine dorește, ori sunt lăsați să coboare din aeronavă înainte sau după. Da? Deci ori coboară primii înainte de a se filma sau după, în funcție de unde sunt așezați. Dar dreptul la informare este o obligație prin regulamentul 679 din 2016. Da? GDPR. Da. Mulțumesc pentru această informație și pe care ai adus-o la cunoștința celor care ne privesc și aș mai dori să te întreb câteva lucruri. Drag. Pentru tine, personal, care au fost cele mai mari provocări pe care le-ai întâlnit în decursul anilor de când ești ofițer GDPR? Nu sunt așa mulți ani. Provocarea cea mai mare a fost că, pe cât e regulamentul ăsta de mic, da, ăsta este marele regulament GDPR, pe atât de mari probleme face. Eu l-am învățat cu un an înainte de a intra în vigoare, tocmai în ideea de a-mi proteja prietenii. În primul rând, la asta m-am gândit. După care, da, am văzut că este o nișă de business. Este și acum și recomand tuturor care au răbdarea. Deci GDPR-ul este un business meticulos și de răbdare fantastică. Adică nu este ceva ce bați din palme, vin banii, vai de mine ce mult și ce repede, nu este adevărat. Este, nu știu, ceva similar cu scrierea proiectelor, așa, foarte, foarte meticulos, interpretabil. Deci dacă nu ești un ofițer bun, poți să-l interpretezi prost și să-l aplici prost și să-l implementezi clienților prost, ceea ce nu e ok. Și atunci l-am învățat din 2017. Una din marile provocări a fost că în 2018 la câte uși am bătut ca să încep și eu să învăț, că nu înveți decât muncind. Mi s-a spus, ce vrei, GDPR? Nu, noi românii am stricat și noțiunea de terorism, dar aminte de GDPR. Asta o să dispară într-o lună de zile. Nu, lasă-te de asta. Nu, eu am fost convinsă că nu și sunt și acum, mai ales că acum deja avem peste 50 de clienți și mari, nu mici, dar pe mine nu mă interesează, eu iau și clienți foarte mici și mici. De ce? Pentru că lucrăm la o platformă online cu Facultatea de Informatică Iași de mai bine de 3 ani. Wow. Da, și se întâmplă lucruri mari la Iași. Da, și se termină proiectul în august anul acesta și va fi cea mai bună platformă de GDPR din Europa, mă mândresc cu ea. În primul rând o vom lansa în limba română și din toamnă, pentru că vom avea ofițer deja în Franța, pregătim în vara asta, ne-am luat ca target o româncă stabilită în Franța și cu mare drag în toamnă, dacă o să ne mai reîntâlnim, am să vreau să vedeți ce ofițer pregătesc pentru Franța. Și vă așteptăm. Da, platforma va fi în primul rând în română și în franceză, după care, bineînțeles, și în engleză și în toate limbile Uniunii Europene, pentru că așa este corect, că și Uniunea Europeană la Bruxelles, dacă vrem un document în română, îl avem pe portalurile Comisiei, da? Și regulamentul se găsește în română. Și noi vom avea în toate limbile. Iar această platformă va fi un fel de ofițer online, într-adevăr cu asistență în spate. Eu voi avea N operatori, nu contează câți. Asta este scopul. Și atunci, bineînțeles că
asta este una din marile provocări, să văd această platformă născută online, da, și s-a muncit mult la ea. Avem 7 programatori, 4 ai noștri, 3 a Facultății de Informatică Iași. Mă mândresc cu niște echipe extraordinare, oameni de minunați. tineri bănuiesc, care Tineri toți. talentați. Cu minți briliante, iar deschiderea Facultății de Informatică, suntem pe site, este tot online, tot oficial, deci nu contractele sunt în derulare și vizibile de către toată lumea. S-au băgat mulți bani, multă energie, nopți nedormite, dar uite... Drumuri multe? Da. Că eu știu că tu mereu ești pe drumuri. Da, tot timpul sunt pe drumuri. Acum, cu bucurie, stăm 2 săptămâni cu sărbătorile în jur și ne bucurăm și de familie, după care din nou o luăm la drum. Pentru că degeaba am să am platforma dacă nu o pot popula cu cât mai mulți abonați. Și încurajez pentru că va fi atât de intuitivă și atât de ușor de lucrat cu ea, încât se va putea bucura și un antreprenor mic și unul mare în aceeași măsură. Apropo de ceea ce deci ai prețurile tu de oferit, nu diferă după cifra de afaceri, nu are nicio legătură. apropo de ceea ce ai tu de oferit pentru oameni și pentru oamenii care trebuie să apeleze la serviciul GDPR, spune-le, te rog, urmăritorilor noștri, unde te găsesc? Noi avem birourile în zona Palace, în Sfântul Lazar 27, etajul 2, birou 111, avem și site uie-gdpr.com. Sunt în lucru și mașinile noastre, tot așa le colăm cu toate informațiile, tot ce am spus aici, ca să fim vizibile în Iași peste tot, pentru că ne dorim în primul rând ieșenii noștri să fie protejați, să spun așa, chiar dacă circulăm mult prin țară, dar sufletul ne aduce tot acasă și vrem aici să fie toată lumea în siguranță și ne-am dorit autoritatea și asta este și, cred că, dorința autorității să fie un partener în a supraveghea prelucrarea datelor. Da? Caracter personal. Exact, Dacă veți lua legătura cu Simona și echipa ei de oameni foarte faini, o să aveți datele cu caracter personal în siguranță. Da, avem echipa e mare, avem mulți IT-ști. Cert este că altfel nu puteam să facem platforma. Avem juriști, avocați, inclusiv la Iași, inclusiv la București, cu care colaborăm. Bănuiesc că toate legile acestea din regulamentul GDPR nu pot fi aplicate fără o bază legală care este mână-mână cu drepturile omului. Absolut. Da, nu încalcă nici. Din contră, multă lume crede și mai ales angajatori sunt foarte reticenți. Deci noi nici nu mai batem la uși. Noi așteptăm să fim chemați. Noi suntem o țară în care e foarte greu să înțelegem că care este ce spațiul, trebuie. unde se delimitează spațiul dintre o persoană și cealaltă, unde se termină libertatea mea și unde începe libertatea ta sau lucruri de acest fel. În România încă nu sunt conștientizate, adică poți merge pe stradă și cineva să te filmeze sau să-ți facă o poză fără să te întrebe sau îți preiau datele cu caracter personal și îți vin tot felul de mail-uri. Și vreau să ajung și aici la partea de mail-uri. Atunci când primim abuziv mail-uri cu reclame în care ni se spune cumpără acest medicament că e bun pentru varice, de exemplu. Dacă tu ai făcut o căutare, un search pe Google, nu știu, caut tratament pentru varice și la un moment dat îți vin mail-uri sau ai cumpărat de pe un site o pereche de ochelari, să spunem, și în continuu primești abuziv reclame pe mail cu aceste lucruri. Înseamnă că ți-au fost preluate datele cu caracter personal fără consimțământul tău? Clar. Ai dat consimțământul în timp? Nu, clar că nu l-ai dat. Sigur că sunt preluate. Sunt preluate. Da. Ideea este următoarea. Este foarte simplu când te sună cineva să-l întrebi de unde are. La mail e un pic mai greu.
Pentru că mail-urile pot să fie, n-am mai tiu cu mine ca să vă explice mai în detaliu, da? Dar e-mail-urile pot să fie cu sens unic. Adică degeaba ai trimis tu o cerere înapoi să spui de unde ai e-mailul meu, te rog frumos, spune-mi că dacă nu anunț autoritatea că am acest drept, da? Da. Și poți să nu primești răspuns înapoi că este un mail cu o singură direcție, spre tine și atât. Și degeaba dai înapoi că nu sunt. Și Am înțeles, dar în cazurile în care, să spunem că tu îți dai consimțământul, accepti cookies, accepti nu știu ce, accepti, îți dar poți să consimțământ. retragi. Aici am vrut să ajung. Consimțământul zi. poate fi retras? Poate fi retras, sigur că da. Consimțământul de marketing. Să nu confundăm alte tipuri de acorduri, da, pe care îți dai, nu știu, mergi la niște analize, da, și ți-ai dat acordul pe o perioadă, dar atâta timp cât îți sunt prelucrate în scopul de a te ajuta, ele sunt prelucrate și ținem cont și de legile celelalte. De exemplu, legea contabilității. Tu, chiar dacă ți-ai emis undeva o factură și tu figurezi acolo pe acea factură, ca persoană fizică, poți să iei factură, da? De oriunde, da? Tu figurezi și legea contabilă spune că se păstrează acele documente 5 ani. Degeaba cer tu să fii ștearsă din anumite, că poate să fie factura electronică, da? Adică sunt trebuie anumite să ținem lucruri care cont, țin de legea arhivării, dar alea nu avem noi cum să le schimbăm, dar din consimțământul de marketing, oricând se poate și trebuie să și trimită dovada că nu mai ești pe nicio sursă, că o dată personală de-a ta nu este stocată și nu este folosită în baza de date și transmisă ulterior la terți. Că asta este marea problemă, transmiterea la terți. Și asta, de fapt, rezolvă ofițerul GDPR, vine la compania respectivă și ține sub control aceste date. Nu prea rezolvă. Ofițerul, dar cum se întâmplă lucrurile? Ofițerul Noi, oamenii muritorii de rând, nu știm. Am vrea să aflăm de la tine. Ofițerul GDPR dă recomandări. Eu nu pot să intru nici în bugetul unui antreprenor și să-i spun, eu ți-am făcut impactul, văd că mai ai nevoie măcar un server, dacă nu chiar 2, la volumul de date care îl ai. Mi-aș dori serverul să fie în România sau cel puțin stocate, da? Măcar în Uniunea Europeană pe cloud, nu cumva să fie în afara Uniunii, adică sunt niște etape, dar nu am cum. Noi recomandăm, da? Dacă vrei, pot să-ți descriu cam cum ar fi un impact, o implementare a GDPR, pe scurt, da? Dacă ar interesa. Vin la entitatea juridică, da? Bineînțeles că semnăm un contract înainte, că altfel nu se poate. Da, dar semnarea contractului cu tine, cu GDPR-ul, nu îl scutește nu scutește compania de amendă în cazul în care nu respectă recomandările? Niciodată. Că, având în vedere că sunt recomandări, înseamnă că nu au caracter care să impună. Tot regulamentul, dacă îl citește cineva, o să vadă că tot regulamentul este tradus, într-adevăr, și ai tradus în română și este pe site-ul Comisiei, scrie recomandăm. Dar este o recomandare obligatorie. Este lege. Este lege. Dar așa le place la Bruxelles să ne spună. Și noi, ca ofițeri și ca auditori, mai departe, nu putem să spunem obligăm, recomandăm. Dar recomandarea merge până a avea o finalitate. Și atunci de asta aș vrea eu un pic să arăt părțile de cum s-ar derula un contract. Da? Semnăm contractul. Da? După care vin eu sau ofițerii mei, oricare din ofițerii mei sunt la fel de bine pregătiți ca și mine, da? Se face impactul general, în care vedem funcționalitatea firmei, vedem câte sediu social, câte puncte de lucru, vine IT-ul în urma mea, în care vede la aceeași întâlnire sau la alte întâlniri. Bine, acum să nu vă imaginați că ne mutăm la antreprenor. Nu. Dar câte o oră trebuie măcar cu fiecare, ăsta este primul impact, în care noi ne culegem datele. Da? Antreprenorul răspunde la un chestionar sau cine știe, un delegat din partea lui, nu are importanță, cine știe să ne spună totul. În care ne explică
bineînțeles, câte calculatoare, unde, ce și cum, cine, dacă sunt laptopuri mobile, dacă pleacă acasă cu ele, dacă nu, dacă sunt sigilate. Mamă, deci treaba asta e serioasă, tare, în nu? detaliu tare. Adică dacă pleci acasă cu telefonul de la serviciu, s-ar putea Nu, să faci o gafă. aici avem cu telefoanele mult mai multe discuții. La telefoane, dacă transmitem pe WhatsApp, am găsit clienți pe WhatsApp cu date cu caracter personal, cu buletine. BCR-ul și-a luat o amendă și ea foarte frumoasă. La fel, pentru că, cum suntem noi două, o clientă, da, a sesizat că angajata de la BCR, după ce a semnat contractul cu ea, a pus toate buletinele, cărțile de identitate, da, buletine erau pe vremuri, cărțile de identitate a ei, a soțului și a copilului, le-a fotografiat cu telefonul. Bine, clienta nu știa dacă e personal sau de serviciu, nici nu mai contează. A fotografiat cărțile de identitate și le-a transmis, zice, le trimit colegii de sus, de la etajul 5, ca să nu mai urc. Da? Mamă, Doamna n-a spus nimic, a făcut sesizare la autoritate, deci știa doamna de GDPR, da? știa. Mai sunt și clienți care... Dar eu cred că a fost un pic răutăcioasă, nu? A făcut sesizare, BCR-ul a primit amendă. Cum spun, nu mai contează dacă era de pe telefon personal la colega pe telefon personal, dar chiar și pe telefon de firmă. Deci pe telefon personal interzis. Pe telefon de firmă trebuie să ai protocoale. Da? Deci trebuie să ai în procedurile interne aprobate de conducerea BCR, trebuia, da? Sau de entitatea care este, da? Procedură semnată, avizată și între cine se dă, deci să fie foarte clară. De ce? Pentru că acasă, dacă te-ai dus cu telefonul ăla și copilul se joacă și transmite... Sau îți postează poza cu buletinul, îți mai desenează niște mustăți. Adică se poate întâmpla orice, da? Pe undeva, persoana, clienta, s-a simțit nedreptățită și a făcut sesizare la autoritate. Da? Așa, deci revenim. Am făcut impactul, da? La entitate. Impactul și eu și IT-ul și ofițerii și tot. Am cules datele. În urma datelor culese, facem un raport. E ca o lucrare de licență. Nu e chiar ușor de făcut. Da? Se face un raport. Imaginez, sunt sute de proceduri și sute de pași care raport. trebuie făcut, dar eu știu că tu ești foarte organizată și toată viața ta ai fost și le-ai avut toate la punct și muncești non-stop. Și asta te-a ajutat, că altfel nu știu, nu e pentru oricine GDPR-ul. Workaholică se cheamă, recunosc. Da, așa. Bun. Deci avem regulamentul. În spatele regulament se găsesc măsurile. Nu am client, oricât de mic este, nu cred că am avut sub 50 de măsuri. Pe cuvânt. Deci nu. Chiar acum ultima asociație din Iași, la căruia i-au predat colegii mei săptămâna trecută, cred, raportul de impact. Cum avem 50 de măsuri? Nu cred. Ba da, ei sunt mici. Dar trebuie să respectăm astea toate? Nu, trebuie să le facă. Să le rezolve. Îi ajutăm, nu îi lăsăm singuri. Este clar. Dar trebuie rezolvate. De ce? Pentru că eu, ca ofițer, pot să nu te mai reprezint și să închid contractul acolo dacă tu, ca entitate, nu vrei să-ți rezolvi măsurile. Eu nu pot să-mi asum după aia o viitoare amendă ta și să-mi spui, dar mi-ai făcut raport de impact, nu mai iau în seamă măsurile, dar tu ești în continuare ofițerul meu și eu dorm liniștit. Nu. Dar tu ai și opțiunea la firma ta de GDPR pentru unele persoane care poate nu au suficienți angajați care să respecte aceste lucruri. Ai putea să le oferi tu persoane în interior care să se ocupe în permanență? Aici este o discuție. Sunt firme mici și firme mari. La toate firmele indic să am o persoană de legătură care să vorbească aceeași limbă cu mine. Adică măcar să facă un curs minim de GDPR, măcar online sau cum ne dă voie această pandemie, care sperăm să treacă cât mai repede, așa, ca să înțeleagă. Dacă nu
Noi oricum trăinuim absolut tot personalul, de la A la Z, inclusiv patronii, cei mai dragi mie, ca să înțeleagă ce înseamnă GDPR-ul, că dacă ei nu înțeleg... Și înțeleg? Unii da, unii nu, unii mai greu, dar începe lumea să înțeleagă, pentru că, uneori nevoia și necesitatea învață. Amenzile, că am înțeles că e 4% din... Da, din cifra de afaceri sau amenda. 20 de milioane de euro. Bine, acum statul... Sună? Da, dacă ne urmăresc cei care sunt la stat și în special primăriile, că acolo se prelucrează cele mai multe date și primăriile nu au GDPR implementat, pentru că primarii se schimbă odată la 4 ani și ei consideră că secretarul poate să facă orice, dar nu există. Este dezastru. În primul rând că nu ai voie pe GDPR să faci decât GDPR pe regulament, pentru că ești în conflict de interese clar. Tu nu poți pe GDPR să te controlezi pe tine. Nu ai cum. Deci obligat trebuie să ai, indicat este să fie GDPR ofițer extern și cineva într-adevăr din interior să știe măcar ce ofițerul înseamnă. Intern Păi el implementează. Tu? La clienții mei l-am cam găsit eu, că am văzut unde am... Cam persoana aceea ar fi potrivită sau persoana care lucrează cel mai mult cu... Noi mergem la Impact și dacă e o firmă foarte mare, stăm pe fiecare departament de vorbă cu șefii de departamente. Ne bucurăm dacă șefii de departamente sunt drăguți și își mai aduc pe cineva lângă ei. Și eu de obicei cam simt omul care ar fi bun și ar plăcea. Deci impactul, impactul, asta înseamnă atunci când tu te duci, vizualizezi firma și te uiți atât la lucrurile materiale cât și la aspectele... Și notez, da. Culeg informațiile, pentru că nu am cum să scriu raportul dacă nu aflu. Da? Scrii acolo în timp real, după aia câteva nopți mai târziu tot scrii. Câteva săptămâni, că nu e chiar așa. Da, așa. Și de obicei, la fiecare client, cam ce am intuit, sau vine antreprenorul și îmi spune, uite că am persoana asta, aș vrea-o să fie în legătură cu tine, pentru că obligat trebuie să am o persoană de legătură. Am firme foarte mari. Am firme, de exemplu, Monopol pe România, care, nu dăm numele, dar spunem, face fier forjat. Are 20 de puncte în țară. Le-am bătut pe fiecare 20 să văd dacă într-adevăr e real, au calculatorul acolo, cine lucrează acolo, cum îl cheamă. Adică nu ne jucăm. Da? Eu nu fac din birou de la mine pe genunchi un raport și după aia să mi-l asum. Că te duci, nu faci există. sute de kilometri pe lună, nu glumesc. Deci nu pe... Așa. Pe an. Și atunci găsesc omul cu care să pot vorbi. Și să știi că începe lumea să învețe și începe să le placă. Nu le place chiar din noi, pentru că, într-adevăr, e un contract greu, nu-i... Dar la final, deci după ce și-a făcut măsurile, da? Am făcut impactul, am făcut începe IT-ul, să înțeleagă cu ce se mănâncă. Și ajungem la partea frumoasă și unde arăt că este dragoste pe viață, contract pe viață, cum se cheamă, așa, că ajungem la raportările lunare care sunt obligatorii pe regulament. Adică, în fiecare lună, o entitate juridică trebuie să arate ce date cu caracter personal îi intră, unde le stochează, ce face cu ele, cui le trimite, da? Absolut tot. Și asta se fac pe niște rapoarte, niște cearceafuri din alea în Excel, dar care le va face platforma noastră foarte simplu. Așa. Și aici vine continuitatea. Lunar aceste rapoarte trebuie să existe și astăzi. Toate entitățile juridice trebuie să le aibă în momentul în care noi vorbim. Aceste cearceafuri, aceste situații, aceste centralizatoare, cum să le spunem, da? Niște raportări, care să le arhivăm fizic, dacă nu avem online, da? Și dacă va fi vreodată o sesizare, să le putem prezenta autorității. Asta zice regulamentul. Da? Ridic mâna ca la școală. Doamna, da, doamna profesoară, mai am o curiozitate de muritor de rând. Am pornit eu pe filmul ăsta cu muritorul de rând. Doamna profesoară, spuneți-mi, vă rog, atunci când entitatea juridică
își dorește să facă niște modificări în sediu sau Da. să-și schimbe sediul sau să mut eu calculatorul de PC-ul de pe masa aceea să-l mut pe birou acesta, trebuie să-ți aducă la cunoștință acest fapt? Este foarte bine pentru că entitatea mea poate să mai aibă încă un punct de lucru nou, adică ea poate să facă modificări în structură. Și aici vine finalul acestui regulament, am spus de rapoartele lunare, se cheamă cod de conduită. Deci după ce omul și-a îndeplinit măsurile, după ce deja are un ritual, și bineînțeles că noi ca ofițeri, Ritual. chiar ritual, da, noi ca ofițeri, în perioada în care entitatea își face măsurile, noi și livrăm toate documentele pe care trebuie să le implementeze, de la HR până la furnizori, clienți, toată lumea va fi informată și notificată că entitatea are GDPR-ul implementat. Așa. După care se face un cod de conduită, da? Pe o perioadă valabilă între 1 și 3 ani. Dar dacă între timp vine întrebarea pe care ai pus-o și entitatea își schimbă ceva în structură, sau închide, sau deschide, sau redeschide, sau așa, se face doar un audit la vedere, se cheamă. Adică nu se mai ia procedura toată, am înnebunit cu toții. Și eu ca ofițer aș lua Nu. Deci nu mai facem raport de impact, nu se mai face nimic. Se face un simplu audit la vedere și se completează un fel de apendice, să zic așa, la ceea ce s-a lucrat până în momentul ăla. Da? Deci nu e nimic grav de acolo încolo. Până acolo e munca. Am înțeles. Da. Mulțumesc că mi-ai răspuns și la această curiozitate. Cu mare drag. Mai am o curiozitate legată de, până acum am tot vorbit de buletin, carte de identitate, acte, date cu caracter sensibil, care e o boală, ceva nu ai voie să divulgi sau să prezinți. Sunt Dar mai sunt niște date care au caracter personal și anume GPS. Da. GPS, locația. camere video Da. și locație. Sigur. Și aș dori să ne povestești un pic despre fiecare dintre ele. De exemplu, și îți dau un exemplu care e curiozitatea mea cea mai mare. Dacă eu mă duc la Carrefour și au camere de luat vederi, înseamnă că ei mi-au mie datele cu caracter personal, că eu poate nu vreau să fiu filmată când cumpăr pâine. Da, și asta e foarte interesant. Care e puntea de mijloc? Imediat îți explic, dar chiar s-a lăsat cu amenzi tot ceva de genul ăsta la asociațiile de proprietari care au pus camere pe stradă. Ai să observi la blocuri. Treci pe lângă blocuri și la fel ca și similară cu Kaufland, ai camere și pe afară mai ales, da? Normal că pe o stradă ia pe oricine acea cameră, da? Au fost, să zic așa, niște președinți de asociație se cheamă, nu? Da. O inițiativă foarte mare, au captat imaginea datornicului din scara respectivă și au pus poza din imaginea captată de așa. Bineînțeles că persoana a făcut sesizare și bineînțeles că asociația a primit amendă. Da? Pentru că nu este voie să ne folosim niciodată de aceste camere. Soluția autorității și are regulament. Bineînțeles că autoritatea vorbește în numele regulamentului, da? Și regulamentul ne spune așa, că dacă noi ca o persoană nu dorim să apărem pe camere unde vrem, la Kaufland, la hotel, da? La oriunde, mergem și cerem ca imaginea noastră să fie blurată în momentul în care, normal, sunt mai multe persoane în aceeași... dar, de obicei, aceste imagini nu se stochează mai mult de 30 de zile, că nu prea au voie prin lege și ele trebuie să dispară. Există Da, se blurează. Dar undeva, scuză-mă că te întrerup, că mi-e frică să nu-mi pierd gândul, undeva se bat cap în cap cu niște lucruri. De exemplu, noi vrem ordine și disciplină în oraș și se pun camere de luat vederi, să vedem dacă unul îi dă în cap altuia sau unul îi fură poșeta unei doamne pe drum. Așa, și în aeroport toată lumea caută, este vreo cameră de luat vederi pe aici, pe acolo. Corect. În cazul ăsta camerele sunt benefice. Sigur, nici nu-i bine să le interzicem. Inclusiv am clienți care în procesul de producție au camere
și au fost deranjați angajații. Pentru că sunt unii care încă se mai ocupă cu furturi și nu le convine că au camere, că nu mai pot fura. Datele personale. Da, Și... da, Deci da. aici trebuie să existe... Nu oricine poate pune o cameră de luat vederi pe stradă, pentru că acea persoană juridică sau companie care are o cameră de luat vederi trebuie neapărat să colaboreze cu GDPR-ul în așa fel încât proceduri. Tot ceea ce stochează să fie safe și să nu denigreze sub nicio formă imaginea nimănui. Exact. Am deci înțeles. ei trebuie să aibă proceduri. Deci ei sunt în culpă atâta timp cât nu au proceduri implementate de protecția datelor, politici de confidențialitate, da? Adică nu ne jucăm cine operează. Pentru că dacă omul are rea intenție, o să ne trezim cu date aruncate, date cu caracter personal, că despre asta vorbim, da? În mediul public. Asta este pericol. Intenția de a face rău. Da? Asta trebuie să o avem grijă. În rest, nu. Ele trebuie să se folosească. Da. Dar nu în orice scop. În limite. Da? În limite. Da. Am înțeles. Mai am o curiozitate legată de datele personale sau dacă pot fi considerate date personale, acele informații care apar în unele prese de scandal despre anumiți oameni, poate oameni de afaceri, și începe să scrie Cutărescu, ziaristul, marele ziarist, Xulescu, am să-i spun, începe să scrie că domnul Y a făcut asta, a construit asta și a făcut asta și nu știu ce. Tot felul de invenții, postate poze pe zi. Să zicem că avem un ziar în care jurnalistul postează o poză cu persoana respectivă, care este un om de afaceri și scrie despre el niște lucruri care nu sunt adevărate. Îi scrie numele, prenumele, poate da și detalii cu cine e căsătorit sau ce chestii din viața lui personală pe care poate le-a preluat de pe Facebook, dar are voie să-i denigreze imaginea chiar și sub forma de pamflet. Oricum, legea calomniei e în vigoare, chiar și până ajunge GDPR-ul să reglementeze. Dar ce am observat de când a intrat regulamentul în vigoare din 2018 și până astăzi, până anul trecut, undeva prin decembrie, mai vedeai în toată presa tot felul de mizerii de tot felul. Inclusiv, dădeam exemplu de la început, cu mașini cu număr. Acum am văzut că încep să fie mai atenți și ei și să blureze. Folosesc tot felul de nickname-uri. De ce? Pentru că au început să afle că se fac sesizări ușor la autoritate. Autoritatea încă nu are timp să proceseze pentru că sunt asaltați de câte sesizări se fac zilnic în România. Dar va avea timp să ajungă poate la așa toate. Învață și România și oamenii din România să se respecte unii pe ceilalți. Și pentru că presa va învăța că se va ajunge și la ea. Până acum... Eu zic că trebuia de început cu presa. Nu au timp să... Eu vă asigur că la ora asta sunt atât de multe sesizări la adresa presei. Și prea puțini ofițeri exact, GDPR. Exact ca la proiecte europene, nu au încă capacitatea de procesare, dar încet se ajunge. Și atunci ei vor învăța, da, domnule, pot să spun tot ce este dată publică. Da, pot să dau cifra de afacere a firmei, a patronului. Da, pentru că este dată publică. Da? Dar nu pot să intru cu cismele în viața lui, nu pot să-l denigrez, mai ales că cred că 70% din ceea ce se scrie nici măcar nu este real. Eu întotdeauna am mers pe ideea, dom'le, ai ceva de întrebat? Sună. Întreabă-l. Și dacă suni sau dacă sună, oricum se modifică informațiile. Pe o cale sau alta tot poți să ajungi. Că are prieteni, ajungi. Vorbește, domnule, cu omul. Vezi dacă din informațiile care le-ai primit sunt reale, măcar, nu știu, câte la sută și după aia scriem. Dar nu, asta se vinde încă, mizeria și scandalul și probabil va că de asta. Va trebui să fie ca să meargă astea în continuare. Da, ușor. GDPR-ul asta vrea să facă, da? În primul rând, sunt
trei lucruri mari pe care le păzește GDPR-ul, să spun așa. Vânzarea bazelor de date și cumpărarea acestora de către unii neconform, adică vorbim de baze de date, adică să ajungem noi să fie datele noastre, da, și le dăm într-o parte să ajungă în altă parte și să fim deranjați de alții care noi nu avem nicio relație contractuală cu ei, da? Și publicitatea pe marketing, da, care a fost, cel puțin în România, până la un moment dat, foarte virulentă. Da? Așa, și noi, ca persoane fizice, să începem să ne simțim totuși protejați, măcar din punct de vedere, nu vreau să se știe vârsta mea, că nu vreau, că uite așa, nu vreau. Vă dați seama cam câte informații și date cu caracter personale știu cei de la Fan Curier. Știu adresa, copii, ce ai în curte, ce ai comandat, ce mănânci, numărul de telefon, uneori chiar și buletinul, dacă e un colet în care trebuie să prezinți un act de identitate ca să poți să-l ridici. Da, nu? Că eu întotdeauna am așa niște emoții legate de curierii care îți vin prin curte. Măi, nu știi cum vine unul, poate și uite, dă foc la casă. Sau... Asta este una din problemele GDPR-ului. Vrea să împiedice profilarea. Da, asta este un cuvânt. Explică termenul. Este un cuvânt foarte iubit de ofițerii GDPR și de autoritate. Să împiedicăm profilarea, adică să-ți facă un profil. De exemplu, tu comanzi, nu știu, săptămânal aceeași mâncare de la același restaurant, da? Da, ca exemplu. Bun, ăsta e un bun exemplu pozitiv, dar poți să ai alt meteahnă. Și atunci te poate profila cineva, știu că este consumatoare de săptămânal, primește asta, așa. Și atunci deja asta este un pericol pentru tine ca imagine. Da? Deci GDPR-ul vrea să împiedice clar profilarea unei persoane. Nu avem voie să știm detalii din viața ei privată. Da, clar. Dar haideți să vă spun și ceva frumos. Unde nu se aplică GDPR-ul? Unde? La partidele politice și la biserică. Ca să știm, da? Să fim informați. Deci la partide și la biserică. Asta cu biserica, dacă o înțeleg, asta cu partidele chiar nu o înțeleg. Adică... Pentru că este un contract de manifestare a voinței în momentul în care noi vrem să apărăm pe o listă la un anumit partid de o anumită culoare sau de asta. Da? Și nu contează că acolo pe acel tabel ne-am pus nume, prenume, CNP, semnătură. Și la biserică nu te duci cu actele la tine decât la botez. Asta e că ne ducem la căsătorie, Ne ducem la foarte multe. Am uitat, da. La un pomelnic. La pomelnic poți să spui, ai toată Dumnezeu familia. să o ierte pe... Păi nu, dar ai toată familia și poate să-ți facă un profil, că ăla vine, pui numele, ăla vine acolo, săptămânal. Doar nu-ți pomenește popa, dar, Dumnezeu să-l ierte pe dar, Ioan Vasile, la, adică nu îți mai spune nume, prenume. Poate unii pun și numele de familie, de unde? Să te caute după morți atunci. Nu, nici la morți nu se aplică GDPR. Încheiem într-o notă pozitivă. Nici la morți nu se aplică GDPR-ul, da? Să ne înțelegem. Nu mai contează după aia. Nu mai. Și nici la două persoane fizice, cum am spus la început, când schimbăm cărțile de vizită, da? Deci nu. Da. Am înțeles. Dar asta nu înseamnă că partidele și biserica nu sunt scutiți și că autoritatea nu are totuși o mână de supraveghere, să zicem așa, pentru că nici ei nu au voie să vândă baze de date. Da? Deci nu. Și ei trebuie să aibă GDPR-ul făcut chiar și așa, pentru că totuși în spatele unor calculatoare la niște partide sunt niște omuleți care la un moment dat pot să ia niște baze de date să le vândă pe bani frumoși. Și atunci și acolo trebuie avut grijă. Mulțumim, Simona. Mare drag. Acum, în încheiere, aș dori să le transmiți ceva celor care ne privesc, nu știu, o sugestie, un sfat și să le spui unde mănâncă cea mai bună mâncare grecească din Iași, din zona Moldovei. Da, deci datele sunt protejate dacă suntem atenți și noi la cei din jurul nostru. Așa, și cu mare drag, oricând să știi, noi oferim consultanță gratuită. Deci nu trebuie să plătească nimeni nimic și suntem de găsit, da?
O informație întotdeauna este binevenită, iar cel mai bine în Iași se mănâncă undeva în Bucșinescu jos. Și cum se numește restaurantul? Este voie? Da, Dionisos chiar, da. Este al tău, deci... Da, vă așteptăm cu drag. Să spui. Deci restaurant Dionisos în Bucșinescu. Da, acolo este inima Simonei în preparatele pe care le puteți savura. Chiar da. E un hobby greu tare cu pandemia asta. Este un hobby, dar este un hobby de suflet și deși sunt plecată mult, revin cu mare drag. E o afacere de familie asta. Exact, și de suflet, da. Și chiar pune multă dragoste acolo și toate preparate, deci mâncăm toată familia cu drag pentru că știm cum sunt făcute și fresh, proaspăt tot timpul. Da, așa este. Vă așteptăm cu drag. Mulțumim frumos, Simona, pentru că ai acceptat invitația noastră. Și voi nu uitați să vă abonați la canalul nostru Newton Music România, follow pe Instagram, pe Facebook, follow Mașa cu 2 de M, S, H și A. Vă pup!